Transhumanța din Balcani în Evul Mediu, cu mult înainte de venirea slavilor, era strâns legată de principala profesie a vlahilor, și anume de creșterea oilor și a caprelor. Să vedem cine erau vlahii din Serbia medievală. Vlahii erau o populație romanică, strămoșii românilor de astăzi, dar și ai altor grupuri balcanice care practicau păstoritul și care trăiau majoritatea în regiunile muntoase, cum ar fi munții balcanici, Kosovo sau estul Serbiei, dar și pe zona de frontieră între Serbia, Bulgaria și țara românească. Principala ocupație a lor a fost păstoritul transhumanta, agricultura și cărăușia. Să vedem de unde au venit și când au venit acești vlahi în zona Serbiei medievale. Vlahii, sau românii medievali, au fost o populație vorbitoare de limbă romanică care a trăit în peninsula balcanică, inclusiv în regiunile care astăzi fac parte din Serbia, înainte și după sosirea slavilor în secolele 5 și 7. Vlahii erau descendenții populațiilor romanizate din Balcani, daco-romani, iliro-romani, traco-romani, care au adoptat limba latină în perioada stăpânirii romane, secolele 1 și 5 după Hristos. După retragerea administrației romane, secolele 5 și 6, aceste comunități au continuat să trăiască în zone montane, practicând păstoritul transhumant. Înainte de migrația slavilor, secolele 6-7, vlahii erau deja prezenți în vestul peninsulei balcanice, inclusiv în regiuni ca Dacia mediteraneană, zona Nișului, în Serbia de astăzi, și Moesia Superior, nordul Serbiei de astăzi. După sosirea slavilor, mulți vlahi s-au retras în zone mai izolate, cum ar fi munții Balcani, Carpații meridionali, regiunile din jurul Dunării. Slavii au stabilit inițial relații de coexistență cu vlahii, iar unele grupuri vlahe au fost asimilate în timp. În Evul Mediu, vlahii din Serbia au jucat un rol important în viața economică, păstorit, comerț, iar unii au format comunități autonome în regatul medieval sârb. Denumirea de vlah a fost folosită în documente medievale sârbești pentru a se referi la păstorii românofoni. Dovezile arheologice care atestă prezența vlahilor pe teritoriul Serbiei de astăzi sunt limitate, dar există câteva descoperiri și interpretări relevante. Deoarece vlahii erau în mare parte o populație pastorală, urmele lor arheologice sunt mai puțin evidente decât cele ale comunităților sedentare. Totuși, unele elemente pot fi corelate cu prezența lor. În regiunile muntoase din vestul și estul Serbiei, de exemplu munții Stara Planina, zona Timocului, au fost identificate structuri de locuințe simple, cu caracter temporar, asociate cu păstoritul transhumant. Unele așezări din epoca migrațiilor, secolele 6-8, prezintă o continuitate culturală încă din perioada romană târzie, sugerând prezența unor comunități romanice. Au fost găsite fragmente de ceramică din perioada romano-bizantină, secolele 4-7, în sudul Serbiei, Niș-Pirot, și care ar putea aparține unor populații romanizate care au supraviețuit după retragerea administrației romane. Unelte agricole și obiecte de metalurgie descoperite în regiunea Gerdap, porțile de fier, arată influențe romane și bizantine, posibil legate de vlahi. În unele necropole din estul Serbiei, lângă Negotin și Kladovo, au fost găsite morminte cu caracteristici mixte romano-slave, sugerând că este vorba de o populație romanică care a coexistat cu slavii. Unele morminte conțin podoabe sau unelte asemănătoare celor din Dacia romană. În zonele montane din Serbia au fost descoperite morminte cu structuri circulare de piatră, asemănătoare celor din regiunile locuite de vlahi în Balcani, cum ar fi în Oltenia, Muntenia. Ruinele unor biserici mici din sudul Serbiei, Niș, Leskovac, arată continuitatea cultului creștin în limba latină,
ceea ce sugerează prezența unor comunități romanice în această zonă. Inscripții în latină târzie sau greacă cu influențe romanice au fost găsite în regiunea Gerdap. Deși nu sunt dovezi arheologice directe, numele de locuri din Serbia ar putea reflecta prezența vlahilor, ca de exemplu Rudnik, de la latin rudina, mină, zonă minieră, Kladovo, posibil legat de termenul romanic pentru cheie sau lacăt, Negotin, unele teorii leagă numele de termeni românești, deși originea este disputată. În continuare vom discuta despre Zakon Vlahom, în traducere Legea pentru Vlahii. În secolul XIV, o serie de reglementări cu privire la vlahi au fost grupate sub numele comun Zakon Vlahom, în traducere Legea pentru Vlahi. Aceste legi erau incluse în diverse documente juridice, cum ar fi Dušanov Zakonic, codul lui Dušan, din 1349 și 1354, care reprezintă unul dintre cele mai importante coduri juridice ale Serbiei medievale. Privitor la reglementarea vieții pastorale, mulți vlahi erau păstori și transhumanți, iar legile stabileau obligații și drepturi legate de pășunat, taxe și relațiile cu stăpânii feudali. Legat de statut social, vlahii erau adesea tratați ca o categorie socială distinctă, uneori cu drepturi mai limitate decât sârbii liberi, dar cu anumite privilegii legate de meseriile lor. În ceea ce privește obligații fiscale și militare, unele prevederi stipulau taxele pe care vlahii trebuiau să le plătească sau serviciile militare pe care trebuiau să le presteze. Vlahii plăteau vlăhărit un impozit special, în bani sau natură, oi, brânză, lână. Erau obligați să plătească și dăjdii pentru drumuri, taxe pentru trecerea turmelor prin domeniile nobililor. Unele comunități vlahe trebuiau să furnizeze soldați, călăreți sau infanterie ușoară. Sub aspectul regulilor sociale, sârbilor li se interzicea să se însoare cu femei vlahe fără aprobarea stăpânului feudal. Pe vlahi îi judecau uneori autorități separate, de obicei reprezentanți ai regelui sau nobili locali. Sub aspectul relația dintre vlahi și sârbi, vlahii erau esențiali pentru economia pastorală a Serbiei. Cu toate astea, uneori vlahii erau tratați ca cetățeni de rangul 2, dar în unele regiuni Exir Branicevo aveau privilegii. Multe cuvinte românești legate de păstorit au origini sârbe, iar unele nume de familie sârbești provin de la vlahi. Legea vlahilor prevedea și o anumită autonomie, dar limitată. În unele regiuni, comunitățile vlahe aveau o oarecare autonomie în administrarea internă, dar erau supuse autorității centrale sârbe. În Serbia medievală, legea vlahilor a apărut mai întâi ca un set de prevederi care determinau poziția și obligațiile vlahilor pe moșiile mănăstirii. Prevederile referitoare la vlahi sunt grupate în secțiuni sub acest nume în Crisovulja Sfântului Ștefan, Crisovulja Mănăstirii Sfântului Arhanghel de lângă Prizren și Carta Bisericii Sfântul Nicolae din Vranje. Prevederi similare au fost aplicate în practică în moșiile mănăstirilor Studenica și Mileșevo și prin urmare au fost incluse în legea Sfântului Simeon și Sfântului Sava. Întrucât Studenica și Mileseva erau mănăstiri prestigioase, regulamentele și regulile aplicate în moșiile lor au servit drept model pentru alte mănăstiri și astfel reglementările care se refereau la vlahi au fost acceptate și aplicate și în alte moșii mănăstirești. Câteva aspecte legate de statul medieval sârb din secolele 12 și 15, care a fost creat în vestul Balcanilor și s-a extins treptat spre est și sud-est, spre Salonic și Constantinopol. Din a doua jumătate a secolului al XII-lea până în a doua jumătate a secolului al XIV-lea, statul sârb a fost condus de dinastia Nemanjici. Legea după care funcționau toate atunci era dreptul feudal, care era tipic evului mediu.
În 1217, conducătorul Serbiei a purtat titlul de rege, iar în 1346 regele Stefan Dușan a fost încoronat împărat al sârbilor și romanilor greci. Cu toate acestea, la scurt timp după moartea împăratului Dușan, marele său regat a început să se dezintegreze în mai multe părți feudale, care erau din ce în ce mai independente de fiul și moștenitorul său, împăratul Uroș al V-lea, cunoscut popular sub numele de Uroș cel Slab. Odată cu moartea lui Uroș, imperiul a încetat să mai existe. În următorii 130 de ani, Imperiul Otoman a subjugat treptat tot ceea ce fusese statul sârb medieval. Pe măsură ce Serbia medievală s-a extins, vlahii ca crescători de animale au devenit din ce în ce mai frecvent menționați în sursele scrise. Pentru a înțelege mai bine lucrurile, trebuie să lămurim ce se înțelege prin transhumanța și catun. Pentru a clarifica și defini conceptul de catun, care apare în sursele medievale, trebuie să ne referim pe scurt la un tip special de creștere a animalelor din Balcani. Se cuvine să mai facem o precizare legată de cuvântul catun. Pe la anii 1200, la poalele muntelui Tâmpa din Brașov, era o așezare numită Cutun și astăzi în zona mai există o stradă cu numele Cotun. La capătul acestei așezări spre Biserica Sfântul Nicolae din Schei, pe la anul 1292, se spune că au venit bulgarii și au ridicat o cruce. Acești bulgari erau vlahii de la sud de Dunăre din zona Serbiei sau Bulgariei. Fiind slavi, românii îi numea fie sârbi, fie bulgari. Așezarea Cutun făcea parte din așezările în care iernau ciobanii vlahii, fiind pe una din axele de transhumanță. Este știut că unii păstori din Făgăraș, Hațeg sau Bran mergeau spre Banat, zona Caraș-Severin, iar de acolo continua spre Voivodina, Serbia. Lâna, brânza și carnea de oaie din Transilvania erau transportate pe Mureș și Tisa, ajungând în piețele din Vrșac, Timișoara sau Seged. Astăzi, în Serbia, în special în regiunile istorice ca Stari Vlah sau estul Serbiei, există numeroase localități numite Catun, care păstrează amintirea acestor așezări medievale. Creșterea animalelor prin transhumanță a fost principala activitate a vlahilor în actuala Serbie, chiar și înainte de sosirea slavilor ca singura lor ocupație. De-a lungul timpului, acest mod de creștere a oilor și caprelor a devenit foarte popular, fiind adoptat și de alte populații de origine slavă. Caracteristica de bază a acestui tip de creștere a animalelor este mișcarea sezonieră a ciobanilor cu animalele lor, în principal oi, uneori capre, între pășunile de vară din munți și pășunile de iarnă din zonele joase și văile calde de coastă, Zimișta, Zimovișta. Istoricii, geografii și etnologii balcanici obișnuiau să definească această mișcare sezonieră a crescătorilor de animale din Balcani ca nomadism. Cu toate acestea, istoricul român Liviu Marcu indică clar diferența dintre nomadismul adevărat și mișcarea sezonieră a crescătorilor de animale în Balcani. El subliniază faptul că crescătorii de animale din Balcani, în timpul deplasărilor lor sezoniere, și-au stabilit reședințe de vară și de iarnă și au călătorit între ele pe rute bine bătătorite. Acest lucru se aplică și astăzi, deși toate traseele au fost drastic reduse și transformate. Pe de altă parte, mișcările nomazilor adevărați și ale animalelor lor, de exemplu în stepele Asiei Centrale, nu au o destinație deja stabilită sau o direcție specifică. Acesta este motivul pentru care Marcu folosește termenul de transhumanță și respinge termenul de nomadism ca fiind inadecvat pentru deplasarea sezonieră a crescătorilor de animale în Balcani. Argumentele sale au fost acceptate de istorici și etnologi sârbi. Tipul transhuman de creștere a animalelor necesită întotdeauna o organizare adecvată cu roluri clar definite. Formele de organizare s-au schimbat de-a lungul secolelor.
Într-un sistem social medieval, numai o organizare stabilă putea asigura realizarea efectivă a regimului de deplasare sezonieră a crescătorilor de animale și asigura îndeplinirea tuturor obligațiilor pe care le aveau față de stăpânii lor feudali. Sursele istorice medievale indică faptul că o așezare catun a fost mult timp un concept neclar. Astăzi, cuvântul catun în limbile sârbă și bulgară are sensul de un loc în munți unde animalele, în mare parte oi, sunt pășunate și mulse vara. În română, cătun înseamnă un mic grup de gospodării, mai mici decât un sat. În albaneză, catund înseamnă sat. În greaca modernă, catuna înseamnă un cort, o tabără. În limba romani, catuna înseamnă un cort. După multe rătăciri în secolul al XIX-lea și prima jumătate a secolului 20, cercetătorii au ajuns să înțeleagă și să accepte catunul medieval ca o organizare a vieții sociale și economice a crescătorilor de animale transhumanți. Era unitatea de bază a comunității crescătorilor de animale, alcătuită din câteva zeci de gospodării. Un catun era condus de un bătrân, ales de autoritatea lor de autoguvernare, iar fiecare catun fusese numit după cel mai mare, de exemplu, catun al lui Vukac Radicevici, înainte ca populația transhumantă să devină sedentară. În zonele vestice ale Balcanilor, liderul catunului a fost cel mai adesea numit catunar, sub influența feudalismului bizantin în statul medieval sârb, în zonele care erau mai apropiate de Imperiul Bizantin. Instituția catunar și cnez a asigurat autoguvernarea crescătorilor de animale, iar cnez a fost legătura dintre sistemul de autoguvernare și guvernul central al statului. Cnez a acționat și ca judecător pentru membrii tuturor catunilor aflați sub controlul său. O astfel de organizare a crescătorilor de animale bazată pe catun a asigurat autonomia socială a populației vlahe în cadrul sistemului feudal al statelor creștine din Balcani, inclusiv statul sârb medieval. La început, vlahii medievali nu au avut așezări permanente pentru o lungă perioadă de timp. Cu toate acestea, de-a lungul timpului, în diferite circumstanțe istorice, reședința de iarnă a crescătorilor de animale, în principal pe moșii monahale, a devenit așezarea lor permanentă, un sat. În acest fel, crescătorii de animale au devenit sedentari și, pe lângă creșterea animalelor și transportul cu rulote, au ajuns să se angajeze în agricultură, pomicultură, meșteșuguri, comerț, etc. Acest lucru a dus la amestecarea lor cu lucrătorii din agricultură. În cele ce urmează câteva aspecte legate despre taxa pusă de otomani vlahilor din Serbia. După cucerirea teritoriilor creștine din Balcani în secolele 14 și 15, statul otoman a deținut inițial anumite teritorii și regiuni cu statut de vasal, iar sangiacii s-au format în urma subjugărilor definitive și a lichidării statutului de vasal în ținuturile sau regiunile subjugate. După formarea unui anumit sanjac, a fost stabilită imediat o listă de impozite și așa au fost create registrele fiscale otomane, defters. Otomanii au introdus un nou tip de taxă, așa numitul ducat vlah, care a înlocuit a 10-a parte în zonele cu vlahi, dens populate. Apariția acestui tip de taxă a fost asociată cu introducerea harajului, un tribut pe care statele creștine sau stăpânii feudali, ca vasali otomani, trebuiau să-l plătească Imperiului Otoman. Tributul anual, care se ridica la 10.000 de ducați, era împărțit între populația unui teritoriu vasal, astfel încât fiecare gospodărie vlahică plătea o taxă de un ducat. Într-un fel, acest lucru a stimulat supraviețuirea familiilor mari de păstori. Gospodăriile își plăteau tributul de Crăciun, în timp ce de ziua Sfântului Gheorghe dădeau oi cu un miel sau 20 de monede de argint.
În Sanjak de Smederevo, Catunul avea obligații oarecum diferite în comparație cu cel al Herțegovinei. Aici, fiecare 5 gospodării trebuiau să trimită un călăreț înarmat la război, o practică adoptată de la fostul stat feudal, despotatul sârbesc. Vlahii și-au îndeplinit obligațiile în 2 moduri, prin gospodării și prin catuns, care aveau în componență chiar și 50 de gospodării. Ducatul Vlah sau Vlașchi Ducat a fost o unitate administrativă și militară autonomă în Serbia sub dominație otomană, formată în principal din populații vlahe, români și aromâni, care trăiau în regiunile de frontieră ale Imperiului Otoman. Această instituție a funcționat între secolele 15 și 18, mai ales în zonele de munte din Serbia de vest și sud-vest, inclusiv Șumadija, Stari Vlah și regiunea Gerdap. Otomanii le-au permis vlahilor să-și păstreze unele privilegii în schimbul serviciilor militare, cum ar fi paza frontierelor și participarea la războaie. Ducatul era condus de un voivodă, căpetenie militară, și era împărțit în unități mai mici, catun sau plemena, fiecare condusă de un primător sau knez. Vlahii plăteau un impozit special, filurija, și furnizau soldați pentru armata otomană, în special călăreți. Drepturi funciare, dețineau pământuri comune și se ocupau cu creșterea oilor, comerțul cu sare și exploatarea minelor. Declinul Ducatului Vlah. După marea migrație a sârbilor din anul 1690, mulți vlahi au părăsit Serbia împreună cu sârbii, stabilindu-se în Voivodina și Ungaria. Reformele otomane din secolul XVIII au redus autonomia lor, iar Ducatul Vlah a fost în cele din urmă desființat, integrându-se în sistemul obișnuit de pașalâcuri otomane. Denumirea Stari Vlah, Vlahul vechi, a rămas pentru unele regiuni din Serbia, în special zona Zlatibor. Unele familii nobiliare sârbe, cum ar fi Dinicici sau Pavlovici, au origini vlahe.